O seară fericită pentru voi și o calificare superbă în grupă. Da, suntem foarte fericiți că am reușit să ne calificăm. Din ce știu eu, suntem singura echipă calificată. Suntem bucuroși că ne-am calificat în Europa League. Cu puțină atenție și cu mult, mult mai multă ambiție puteam să ne calificăm chiar în Champions League. Sincer, erai pregătit de prelungiri sau te gândeai la prelungiri? Sincer să spun, nu mă gândeam la prelungiri pentru că am mai avut această soartă și cu Maccabi Tel Aviv și chiar am sperat până în ultimul minut că o să dăm gol. Bucuria mai mare acum, golul în ultimul minut și marca ce gol, marca de Olaru? Da, întotdeauna un gol în ultimul minut e mult mai, e fericirea mai mare. V-ați aglomerat programul și mai mult, trebuie să jucați pe trei fronturi. Nu suntem supărați că s-a aglomerat programul, suntem obișnuiți să jucăm de în 3-3 zile, avem un lot numeros și spun eu că o să facem față. Tu ai pregătit de noul format? Sigur că da, suntem pregătiți, ne pregătim în fiecare zi pentru asta și chiar ne dorim să facem o figură frumoasă. Aștepți adversari importanți? Da, așteptăm nume cât mai mari și să ne batem cu, ele, cu ei de la egal la egal. Ne poți spune un nume pe care ți-l dorești? Nu am ceva favorit, dar într-adevăr mi-aș dori o echipă din Anglia. Ai jucat în stânga în ultimele meciuri, cum e? Tu unde te simți mai bine, acolo sau în centru? Unde mă bagă mister, acolo joc. Îmi place și atacam, bineînțeles că acolo am jucat cel mai mult, dar poți juca și stânga, fără probleme. Aveți timp să vă bucurați după această calificare? Păi ne bucurăm în această seară pentru că duminică ne așteaptă un meci greu, avem nevoie de puncte pentru că în clasament, în Liga 1 suntem departe. Dar cum e să trăiești în două lumi paralele, așa, în Europa, să te califici în grupe, să fii singura echipă românească, iar în campionat să fii la subsol? Da, probabil că ne-am axat mai mult pe Europa, dar cu siguranță că o să fim foarte atenți la următorul meci, să luăm puncte. Spune că nu suntem departe, avem un meci în minus, cu 2-3 victorii legate, suntem acolo.